Bună seara! Uite-te, m-au rugat iară frumos oameni. Azi trebuie să le cumpăr de mâncare. Mi-e milă de ei, sincer, pe cuvântul meu. Wait. Thank you. Just a second. I need to give you the sandwich as well. No, no, Just don't only need the sandwich. sandwiches. No, no. Take it. Alright, Yeah? please. That's for you, madam. That's the last. Sandwich as well? Yeah? All good? Happy? Yeah? I'm gonna swap the word though. Hey. Swap the sandwiches. No problem. You're gonna have over there. No problem, bro. No problem. Madam, here. Yeah? You have over there water, sandwich, and chips. Yeah? Thank you so much. No problem, madam. Bye. See you. Hei, uite-te, așa faci. Oamenii fericiți. Și le aduci zâmbetul pe buze. Cât de cât, puțin, în viața unele persoane. Asta înseamnă să fii om bun, cu suflet curat. Hai, v-am pupat. Seară faină.